Adică cu statul nu cred că poți discuți. Nu cred că e pregătit să discute așa ceva. La un arte, ți-am zis, diavolul. Premieră, informații sunt dezvăluite pentru prima dată. Câțiva profesori au fost chiar super tari. Și am reușit să ies din plafonarea aia care m-a terminat. Am condus București-Zagreb, Blană. Știi? Nu mai știu cât ne-am I-ai dat apă? Blană am condus, deci nu ne-am oprit. Păi era, da, azi am aflat, mâine era ăla acolo, știi? Și trebuia să dăm de el. Și așa am ajuns la colectiv, știi? Ne-a lovit criza în 2008. Păi ai pierdut deja meciul, că faci jocuri, ești ceva total neserios. Deci toată lumea stă închisă în casă și odată la câțiva ani mai scoate ceva. Ce surpriză, ce surpriză! Umpleau băieții frigiderul cu bere și când veneam acolo ne arătau jocurile sau dacă mai erau prototipuri și ne jucam. Cred că când mă veneam eu, deja lucrați la Bosgard. Mă jucam Bosgard. Și despăceam câte o bere și ne jucam. Se pare că germanii le ziceau vikingilor Ashman. Că prăjoleau tot? Da. Și era ideea asta, știi, să ne zicem jocului Ashman. Ia. Cine a pus ușa aia acolo? Mi-a dat o oră, băi, ești bun. Salutare și bine ați venit la o emisiune Plus Rap, prima pe 2023 și alături de noi îl avem pe Cristi Black, Head of Studio Sans Sailors. Cristi, bine ai venit! Salut! Salut! Obiectivul nostru de astăzi este să vă spunem și să vă povestim experiența lui Cristi, cum a pornit el din facultate, asta suntem curioși, și cum ai ajuns, Cristi, să devii Head of Studio și practic să reușești și să scoți două jocuri de succes din punctul meu de vedere. Zine cum a fost la școală, Cristi. Din câte știu, ai terminat un artele. Am terminat două facultăți. Aoleu. Sunt bătrân. Mau. Și șmecher, aș zice. Da, prima a fost automatică și calculatoare. Și a doua, pe care n-am terminat-o, mi-am dat lucrarea. Practic n-ai dat masterul. Nu, n-am dat lucrarea. Ah. De final. Ok. Grafică la un art. Amândouă ok. Ok. Adică facultatea este ok, practic e un mediu în care întâlnești colegi și îți faci relații și începi să vezi ce ți-ar plăcea să faci pe viitor. Noi am mers cu studioul și am predat pe acolo grafică 3D. Dar că am terminat în 2005. Păi, Și știi asta ce se mai întâmplă pe acolo. noi acum, practic, cam acum te-am ratat cu câțiva anișori. E 20, cam așa. Da. Da. Și vreo poveste care ți-a rămas ție la suflet din facultate? Bună sau rea? Mai degrabă de-alea rea, de-alea rele. Să fac publicitate în artă? Bine, poate să nu intrăm în publicitate. Cum simți tu? Doar o experiență personală de ta, nu neapărat să zici că un arte m-a făcut omul care sunt acum. În niciun caz. Probabil nu este cazul, da. În niciun caz. O experiență cu un arte pe scurt, foarte comună cu cea de la automatică, în sensul în care oameni blocați pe posturi, interesați să fie acolo blocați în sistem să primească banii. Și în rest, atelierele super mișto. Da, asta da, partea practică am auzit că e... Și bineînțeles, aici acolo câțiva profesori foarte șmecheri. Dar puțin. Ar fi ideea unei academii de gaming, știi? Numai că e complicat. Da, mi imaginez. Adică așa poți să o faci. Facem noi la studio, la voi la studio, știi? Da. Dar să fie acreditată în shit, da. Păi, dacă... Adică cu statul nu cred că poți discuți. Nu cred că e pregătit să discute așa ceva. Asta cu birocrația cred că e complicat, dar practic dacă tu reușești să faci academia asta cumva și studenți vin și participă și învață, practic eu să fie pregătiți pentru un job în domeniul ăsta. Adică scopul cumva și l-ar îndeplini această academie sau școală. Acum, dacă n-ar fi că nu o să fie acreditat, adică nu poți să ducă la o firmă în străinătate că am făcut... Băi, cred că, nu știu că cei de la Ember încercă o chestie de genul ăsta, sper să le iasă. Adică chiar aș vrea să văd mă rog, era Game Dev Academy care făcea, mulțumesc frumos, care făcea lucruri. Adică mai sunt inițiative,
Na, sper să iasă. Mi se pare că încă nu avem masă critică aici, știi? Hmm. De-aia mă gândeam, știi, în arte automatică, da, că sunt cumva acolo, în domeniu, știi? Da. Numai că na, la un arte, ți-am zis, diavolul, cu jocurile de diavolul, știi? Diavolul, nu, fără calculator. Exact, fără calculator, dacă se poate. Da. Și 2020, fără calculator sună prost. Adică poate s-au mai schimbat treburile, mai ales cu pandemia și cu școala asta la distanță. Cum au făcut ei cursurile? Nu pe calculator? Poate se mai deschid către lumea asta modernă. Da, mă îndoiesc. Deci prima mea companie am făcut-o până în 2005. Noi doi am făcut un studio care era rivalul AMC-ului. Ah, da. Wow. Tot Interesant. outsourcing făceam atunci. Premieră. Informații sunt dezvăluite pentru prima dată. Rivalul la MC 2005. Mă rog, eram rival. Nu eram neapărat rival, că AMC-ul era mai Pentru mare că erați atunci. un soi de concurenți. Făceam outsourcing, De la pe fel, aceeași eram un piață. studio de outsourcing. Și, mă rog, am înființat în 2005 cu niște prieteni. Și am mers până în 2012. Mă rog, în 2012 am reușit într-un final să-l închidem, că toată hărțogărea aia dura. Ok. Dar în 2010 așa, mă rog, ne-a lovit criza în 2008. Aveam niște contracte mari cu cineva din state. Păi a lovit rău. Au început investitorilor să-și scoată bani de acolo. Și pentru că era cel mai mare contract, cumva am căzut și noi. Bine, am mai avut câteva alte contracte, dar cumva a fost un moment de pauză. Da, e normal, când ești outsourcer și clientul tău pică, Da, te tragi nu și ai pe de tine. suferit, da. Și pentru mine a fost un moment de pauză ăla și am zis trebuie să fac altceva. Ok. Chiar mă plafonase. Eu întotdeauna am făcut 3D. Mă rog, și texturi, făceam cam tot ce era Cam nevoie. tot pipeline-ul de Da. gaming. Și mă plafonasem și am zis ok, hai să încerc să schimb. Am un prieten, de fapt, unul dintre angajați, terminase în arte. Și, mă rog, așa la o bere ne-a recomandat să mergem să facem niște pregătire cu Alex. Ok. Îl știi pe Alex? Este profesor la UNALTE. Da. Da. Super tare. Și așa mai în glumă, mai în serios, mă. Îți dai seama, aveam skill-ul de că am fost cu un alt prieten. Mai mult tabletă, știi, creion foarte puțin. Și practic asta a fost momentul când Da, v-ați da. hotărât să începeți a doua facultate, nu? Sau în cazul să începeți Da, și mă rog, am fost la atelier foarte tare proful. Adică e un artist pe care îl admir destul de mult și ca om e beton. Mă rog, și pentru că eram și cei mai în vârstă de acolo, aveam altă dinamică a relației. Da. Și am mai stat la vorbă, la o țigară, Foarte un tare. șpriț. Da. Și așa ne-a convins să, hai mă, băgați-vă și voi la un art. Încercați să vedeți ce este. A fost așa sceptic la început. Dar am făcut pregătire cu el destul de mult. El pregătea grupe pentru facultate, știi, pentru examen. Și noi eram pe lângă, pe acolo. Da. Știi, la atelier, frumos, 6 ore, model, tot ce trebuie. Și am făcut vreun an și ceva, dacă nu 2, și ne-a plăcut foarte mult. Și am zis, hai să încercăm. Da. Mai mult la mișto a fost, știi? Ne-am făcut, ne-am făcut mapa, ne-am dus la pregătirea aia de vară. Da. Și după am intrat la facultate. Super, felicitări. Da. Adică n-a fost nimic extraordinar sau nu era o chestie pe care cel puțin eu mi-o doream. Pur și simplu a fost... A fost un demers frumos și sună și creativ. Adică pot să înțeleg ce te-a atras și te-a Da. făcut să continui. Și ți-am zis, la facultate câțiva profesori au fost chiar super tari. Și am reușit să ies din plafonarea aia care m-a terminat. Da, uite, este un lucru bun. Mă rog, viața de student, adică
la 30 de ani. Da. Eu știu cum este viața de student, nu la 30 de ani, eu am terminat până în Nu poți 2015. cred că poți să iei bursă, dar n-ai reduceri la nimic. Ah, ok. Deci Fiind ești a doua student, dar nu facultate- ești student. Fiind a doua o plătești, Și o plătești obligatoriu, da. Chiar Da. dacă ești Da. între primii, da. nu contează. Da. Și n-ai nicio reducere, nici la cantine, nici la... și pentru că mă lăsasem de job, adică nu Da. n-am ținut în paralel. Și pur și simplu m-am întors la studenție de aia, Da, da. adevărat. Și da, fără beneficiile Da, asta cred că e un pic dificil. studenției. Dar eu îmi imaginez că mergând un pic mai matur la facultate, cumva poți să îți dai seama ce trebuie și nu trebuie și să investești mai mult atenție în ce vrei să aprofundezi. Versus Da. cum am fost eu, destul de distrat și nu prea am putut să profit. Acum realizez că am ratat niște cursuri unde puteam să știu mai multe despre istoria artei sau să am mai multe noțiuni. Ba, nu știu ce să zic. Da. Da, toate la practice mi s-a părut cel mai mișto. Era o doamnă de la decorative care făcea crochiuri. Foarte șmecheră tipa. Da, și istoria artei, ții tu, niște cărți. A Citești. trecut momentul ăla, nu Adică mai... nu, n-am aflat ceva extraordinar de acolo sau un fel de a vedea, de a interpreta. La filozofie, cu Aslam a fost mișto. Ce filozofia e? Neașteptat pentru un arte. Ah, ok. Da, uite, unul dintre profesori mișto. Da, așa, subțirea. Păi cam în orice loc o să fie niște oameni cumva Da, mai, absolut. mai tari decât ceilalți. Până acum avem două nume, Aslam și Alex. Și doamna de la care face Băi, chestii. nu mai știu cum o cheamă. Nu mai știu cum o cheamă. Ea preda la decorative și făcea crochiuri în amfiteatru. Lăsați în coment numele profesoarei. Băi, da. Eu n-am Da. făcut în artele și așa că nu știu, dar de Alex am mai auzit că mai avem colegi și ne-am mai povestit. Da, Nicolae Alexi, da. Foarte tare. Da, bun. Păi și, ok, acum practic tu îți aprofundai skill-urile în ale artei, cum ai ajuns să devii un antreprenor și chiar să ai un studio? Bă, treaba a fost un relapse. Am modul că, ok, ne jucam cu culori, creioane, cărbune, whatever. Dar ți-am zis, nu puteai să... De fapt, asta a fost o chestie care m-a frapat în facultate, că nu își punea niciun profesor problema viitorului celor care termină acolo. Ah, ok. Adică, ce dracu fac oamenii care termină aici? Și, na, având deja o vârstă, mi-am dat seama că de acolo nu puteai să ieși. Sau nu puteai să faci foarte multe lucruri cu care să te susții. Da. Că n-aveai nimic asigurat, trebuia să... Nu e ca și când te faci artist, știi că vrei tu să te faci artist. Te vinzi instant. Da, exact. Merge. Mă rog, și nu mai știu. Am un prieten foarte bun cu care am lucrat în 2000. Am lucrat împreună. Și el făcea mobile atunci și am încercat să facem un joc de mobile. Ok. Și așa, uite, am început cu jocul ăsta de mobile, l-am pus pe store, am început să fac niște bani și ne-am gândit, bă, hai să mai facem unul. Ok. Și așa a apărut Black. Interesant. Black era, de fapt, la început era un side-scroller, alb-negru, mă rog, toată ideea din spatele lui Black e această noțiune de Z-depth, știi? De scene depth. Adică Să ai efectul ăla de paralax un pic, nu de... da, două culori, mă rog, 9 culori. Negru în față, alb în spate și măsori distanță, știi, de la cel mai apropiat punct până la cel mai departe. Ah, ok. E depth-ul scenei. Da. Pentru că asta așa era- ai fogul în scenă și așa Exact, să... ăla e fogul, da. Dacă vrei un fog alb, pe totul negru, asta a fost ideea. Știi? Ne-am jucat cu asta și a fost o conferință, nu mai știu cum i-a zis, ceva game dev, whatever. Și acolo am întâlnit cu Jason de la Roca, care atunci lucra la Execution Labs și căuta studiouri să lucre în Canada pentru un accelerator.
business. Ok. Business Accelerator pe zona asta de gaming. Game dev, nu mai știu. Poate, Ok. nu mai știu Da. conferința, dar am avut un talk acolo. Ce ai vorbit tu? Da. Practic v-ați prezentat jocul? Sau tocul tău pe ce Nu era? știu despre ce am vorbit. Dar am vorbit. Tot pe gaming, da, tot Black. Era Black, atunci cred că semnasem deja cu Square Enix. Știi? Asta care este publisher? Square Enix Collective, da. Mhm. Și era pur și simplu o poveste autohtonă de, uite, cineva a semnat cu cineva mare de aici. Whatever. Și m-a invitat să vorbesc acolo și Înțeleg. Jason făcea scouting pe aici, în Europa de Est. Mhm. Și am stat de vorbă și ne-a convins să mergem în Montreal, în Canada, la acceleratorul lui. Ok. Acceleratorul ăsta de... Un business accelerator. Practic acolo ți-ai dezvoltat mai departe Mai da, studioul? skill-urile și studio. Noi eram 3 aici și am plecat toți 3. Eu, Nico și Andrei, plus 2 programatori, Răzvan și Adrian Licuricianu. Și pentru că ăștia doi, mai cu familie, mai cu nu știu ce, ei au venit în 2 etape și au stat, nu știu, vreo 2-3 săptămâni. În total noi am stat vreo 4-5 luni acolo. Oh, wow, considerabil. Mă rog, și business modelul ăsta era, ei mai multe studiouri, le duci în același spațiu, le pui să lucreze împreună, tu vii cu know-how, business, design, whatever. Ok. Tot ce trebuie ca să ăștia să dezvolte produse de succes și ai parte ori din produs, rev share, ori din companie. Deci pe asta, practic, voi n-a trebuit să plătiți ca pe o școală, pur și simplu era înțelegerea, cum are, de exemplu, politica Unreal și Unity, dacă ai succes cu jocul ăla, le dai și lor partea. Ei, și, mă rog, acolo îți dai seama, noi din România faci jocuri documentându-te online, Da. că n-ai de unde să înveți. Am dat de oameni care lucraseră la Call of Duty, pe la toate titlurile astea mari, plus că pe strada unde era clădirea asta, erau toate studiourile mari. Ok. Știi? Și v-ați dus acolo la Tățavaci, cum s-ar zice. Da, foarte tare. Da. Și, mă rog, ce m-a impresionat pe mine cel mai mult acolo, dincolo de know-how ăsta, care, deși era corporate, deci toți care veneau și ne predau nou acolo, erau destul de corp așa, dar foarte relaxați. Deci erau oameni care nu mai aveau nimic de dovedit și, Da. știi, pur și simplu veneau la Jason pentru că se știau și erau mai mult o chestie de amiciție așa, nu-i plătea asta sau ceva. Da. Era un mediu foarte mișto. Dar ce m-a impresionat pe mine cel mai mult era comunitatea. Deci, aici dacă ești pe stradă și îi zici cuiva că nici nu știi ce să-i zici. Game developer, ce îi zici că ești? Dar nici Faci faci jocuri. jocuri. Te duci și te gândești ca și cum ei explica, nu știu, bunicii tale. Păi ai pierdut deja meciul, că faci jocuri, ești ceva total neserios. Tester de ăla, nu? Măcar, da, exact, mai știu de testeri sau programatori. Da. Deci, de fapt, dacă zici că faci jocuri, ești clar programator și mai nou am văzut că ești și cu tester. Cumva s-a ajuns la modul ăla, să știi că astea sunt cele două, știi, chestii. Tester sau programator. Da. Și te întreabă pe calculator, nu? IT. IT, bani exact, acolo. IT, gata. Numai că acolo, îți dai seama că fiind toate studiourile mari, dacă aruncai în cineva pe stradă cu ceva, aveai multe șanse să nimerești pe cineva care lucra în domeniu, știi? Era reversul situației de la noi. Și mi-a plăcut foarte mult. Am fost la niște baruri astea super underground, cu tot felul de jocuri tâmpite, cu ceva prototipuri făcute pe muzică, Pe modelul cum este Dev Night-ul? Adică mergeai în... De acolo a venit ideea cu Dev Night. Ia uite, încă o informație. Eram curios și Dev Night-ul, de unde a pornit ideea asta? Da, de acolo a venit. Mi-a plăcut foarte mult. Băi, și să știu toți între ei, frate. Și grupulețe, toată lumea ajunsese să lucreze și pe la corporații și pe la începuse chestii proprii, știi? Era un mediu foarte efervescent, așa, ceva ce aici nu vezi. Da. Deci toată lumea stă închisă în casă și odată la câțiva ani mai scoate ceva. Da, okay. Dacă supraviețuiește,
Mai spre de ok. ziua mai încolo, știi? Așa, acolo cumva se... Da, era un melanj foarte mișto, știi? Și circulau idei și Mhm. era un entuziasm așa, știi, pe la fiecare întrunire de asta îți mai venea câte o idee Da, de da, joc, da. să mai încerci aia, bă aia, știi? Da, un mediu mai creativ și mai stimulent, așa. Da, Sună bine. da, foarte bine spune. Da. Mi-e dor de el. Adică la noi e foarte greu să crezi asta pentru că nu ai masă critică. Suntem foarte puțini. Dar pe la Dev Nights mai este așa. Da, am văzut că eram fan, cel puțin la început. Dacă vă întrebați de unde știu pe Cristi, de la Death Nights. Era evenimentul postat pe pagina Hai că de ne știm Facebook. de dinainte. Și cred că L-am acolo avut te-am pe Adi, prieten comun. Adi Popa, care lucra la Sand Sailors. Și eu eram prieten cu el și parcă am venit pe acolo și cred că de-aia am și auzit de Death Nights, sincer. Exact. De la Adi Popa și atunci te-am cunoscut, da. Da, bine, atunci Dev Nights era așa, un soi de... Hai să încercăm marea cu degetul, vedem ce este. Da, așa cum mi-amintesc eu, cred că era la început atunci. Umpleau băieții frigiderul cu bere și când veneam acolo ne arătau jocurile sau dacă mai erau prototipuri și ne jucam, cred că când mai veneam eu, deja lucrați la Bosgard și mă Bosgard, jucam Bosgard. Și despăceam câte o bere și ne jucam și era fan că era cumva atmosfera asta pe care o descrii tu, lumea interesată despre jocuri, toți care veneau erau cumva din lumea asta și puteai să vorbești de noțiuni gen gaming și chestii tehnice de asset-uri, pipeline, whatever. Da. Și discutam despre jocul ăla. Și știu că toată echipa ta, inclusiv tu, super prietenoși, că era o plăcere să vii pe acolo și să întrebi asta ce e sau ce faceți aici. Și tot timpul am primit răspunsuri. Da, asta e o chestie pe care acum mai nou am cam pierdut-o pentru că crescând, Dev Nights, a trebuit să ne mutăm din studio. Da. Pur și simplu nu mai era loc. Da, ideea era tocmai să chemăm oameni într-un studio ca să, știi, să se vadă că există studiouri Da. și că apar calculatoare, chestii, Da, și tablete grafice, cod. Și să vină oamenii de sub pietrele lor de acolo și să iasă și... Mie mi-ar fi plăcut să vină și oameni care nu sunt neapărat în gaming, știi? Păi se mai întâmpla. Eu mai duceam cât un prieten. Munte, Ziceam, așa "Hai, mă, că către- e bere. Au mai venit. La un moment dat a venit cineva random. Era un tip care mergea prin România, așa, cu rucsacul, și s-a nimerit să fie în București. Ok. Și în ziua aia s-a uitat ce era pe, știi, Facebook, unde să mă events. duc, events, știi? Și a venit la noi. N-am nicio treabă cu jocul, dar s-a simțit super bine. Știi? Da. Păi îmi imaginez că e super lumea pe acolo, Da, de obicei. formatul e destul de simplu. Ne vedem într-o locație. Mai nou ne vedem într-un, nu știu cum să zic, club. Sau bar. E chiar Sau e club? bar. Nu, Ecos îl cheamă. N-am fost acolo. Ideea e că... Am fost atunci cu DevPlay. Cred că ăla mi s-a părut cel mai mare Dev Nights când a fost DevPlay-ul. Da, atunci. Și Da, exact. au fost foarte multe jocuri acolo în barul acela. Da, super de treabă băieții. Ne înțelegem super bine cu ei. Și e mișto că au spațiu. Și au mese unde putem să ne punem jocuri. Da, Formatul ar fi așa. Ne vedem la o bere și aducem ultimele chestii făcute prin București. Cine vrea să-și aducă prototipul să-l expună. Da. Plus că mai vin oameni din industrie și creează conexiuni și eveniment de network. Mi s-a părut foarte generos din partea voastră că ați făcut treaba asta. Da. Am apreciat mult, să știi. Băi, la un moment dat a fost chiar bine, știi că, ok, investeam noi în Da. frigider, Da. dar când se termina frigiderul, venea lumea, știi? Da. Pachete cu... Voi dădeați start. Noi Primul dădeam rând start, de Sand Sailors. Și după aia, știi, se umplea frigiderul. Da. Oricum, a fost o perioadă foarte mișto. Am trecut de Montreal. Yes. Black s-a schimbat fundamental de la un joc de mobile, side-scrolling, whatever. A devenit joc de PC și console. Da. Că asta mă ține minte că nu e un mobile și Da, am schimbat și design și tot. Mă rog, am trecut până toate etapele de creație. Cu Jason și cu Keith am făcut foarte mult BizDev, adică pitching. Era foarte șmecher, că organizau sesiuni de pitching
în care tu, practic, trebuia să-ți piciuiești jocul. Ah, ok. Și era așa, întâi ți-l piciuiești în fața celorlalte echipe, da? Să zicem, vrei să atragi oameni să lucreze la joc. Zile ceva exciting. După aia îl piciuiei publicului, adică B2C, știi? Vinde jocul publicului și după aia îl piciuiai investitorilor și își chemau ăștia prietenii din care culmea erau și investitori, dar nu neapărat ca să vină să investească, ci pur și simplu să dea feedback din perspectiva unui investitor. Știi ce vrea să audă, ce trebuie să-i spui tu, știi cum să faci cumva să ajungi la știi, țintă fără să pierdă nimeni timpul pe acolo. Da, da, da. Și asta era foarte tare, era intensiv, era de câteva ori pe săptămână, era... Și un exercițiu foarte valoros, care te Da, pregătea. pentru că aici, știi, stai în România... Da, și faci un joc și te duci și să piciuiești la cineva, măcar nu știi ce înseamnă să s-a piciuiești. mai schimbat mult. Ok. Din fericire, au început să vină investitori și pe aici, să caute studiouri. Și, și studiourile de aici au învățat să facă pitching. Mai că am fost cu RGD-ul pe la Nordic, au mai fost misiuni de-astea pe la Gamescom. Știi? Și atunci a pus în fața investitorului, you have to say something. Ah, ok. Știi? Și mai ales pe la Nordic, țin minte că erau niște sesiuni unde aveam discounturi, că mergeam cu pavilionul și era 5 minute each, era o sală mare de mese, la fiecare masă cât un investitor. Și tu treceai pe la fiecare, știi? 5 minute aici, 5 minute aici, 5 minute aici, 5 minute aici. Ah, ce tare. Ok. Mă rog, ideea e că făceai un fel de... Înainte, fiecare alegea. Adică, cumva, încercai să... Alegeai tu investitorul sau investitorul și alegea niște... Băi, amândoi alegeau. Adică, dacă tu aveai un joc de console PC, nu prea vorbeai cu unul de mobile, că nu corect. știi, pierdeam Da, timpul amândoi, da. știi? Sau Da. cineva care vrea să facă Royal Casino sau whatever. Cumva încercam să ne alegem astfel încât să fie relevant. Dar era foarte tare, știi, că în 5 minute trebuia să schimbi. Și pentru că erau ușor diferiți, mai ales că, uite, de exemplu, noi am prins o investiție din Japonia pentru BossGuard. Știi? Trebuia cumva să încerci lucruri diferite, știi? Destul de interesant. E o chestie pe care toată lumea o cam lasă la urmă asta cu pitching și vorbitul cu investitori și networking-ul, știi? Numai că în orice industrie asta mi se pare extrem de important. Acum mi-am adus aminte ce n-a invitat la să vorbim la conferința aia, că am avut un Kickstarter de succes. Kickstarter care, din câte știu, nu era posibil în România, nu? Nu. Și cum ați făcut? Băi, o combinație. Așa, zi-ne combinații, că înțelegem. Un prieten care avea un prieten pe Marea Britanie și am reușit să facem până ei. Pur și simplu ne-am plătit taxele, tot ce a trebuit. Și așa am reușit să intrăm, știi, pe Marea Britanie. Kickstarter, da, din nefericire atunci nu era în România. Mă rog, am avut Kickstarter-ul ăsta de succes. Și în perioada aia, Square Enix deschisese colectivul și era primul val de jocuri. Era o platformă unde spiciuiai jocul, știi? Intră. Ai mai ocupate? Ah, ok, e un semn. Avem o surpriză pentru tine, Cristi. Este artistul tău de Ce mult mai dă, pierdut. Marusian? Ei, Bine ai venit! ce faci, mă? Ce surpriză! Da, hai, ia Marius, un te loc. rog, ia un loc. Salut! Da. Ce faci, mă? Băi, bine ați venit la Iartă-mă. Ce bărbiță ți-ai lăsat? Băi, lasă. V-aș lăsa să continuați povestea Cum și crezi? după aia să revină eu la un moment. Poți să stai acolo Stai cu mine, sunt spectator. cu Și Georgiana? vezi ce ușor ți-am făcut viața? Gata, Și mi l-a luat pe Marius. Stai, putem să lăsăm pe Marius să dea interviu acum. Și tot Marius înlocuiește pe Marius. Deci am făcut Kickstarter-ul. Ne-am dus la Montreal, am schimbat jocul, am revenit. Square Enix Collective își deschiseze platforma asta de finanțare de jocuri. Deci ei își deschiseseră colectivul specific ca să finanțeze jocuri. Și
intraseră vreo 3 care obținuseră finanțarea. 3 studiouri indie. Da. Ok. Și noi am zis, hai să intrăm și noi în a doua. Am tras tare să intrăm în a doua. Și șmecheria a făcut că Head of Collective, Phil Elliott, care e un tip super șmecher, era prin Zagreb la, cred că prima ediție Reboot. Știți Reboot-ul? Nu. Eu nu știu. Acum e uriaș. Ok. Atunci era un fel de Dev Nights într-un hotel. Ah, eu. Știi, era super mic, era cred că prima sau a doua ediție, era ceva foarte mic. Și am aflat de asta, dar am aflat de azi pe mâine. Adică am văzut în feed-ul de pe net și am zis ok, hai să mergem. Am fost cu Nico atunci și am condus București-Zagreb, Blană. Știi? Nu mai știu cât I-ai ne-am dat apă? Blană am condus, deci nu ne-am oprit. Păi era, da, azi am aflat, mâine era ăla acolo, știi? Și trebuia să dăm de el. Da. Ok. Și am ajuns acolo. El știa de noi că ne pusesem jocul pe platformă. Și am începusem deja o conversație despre whatever, știa și pe Jason de la Roca. Și, da, discutam, dar nu era hai să ne vedem undeva, știi? Sau hai că trec eu pe la voi, whatever. Da. Și când am apărut acolo, l-am impresionat pe ăsta, știi? Că el nu mai știu de ce fusese trimis. Era reboot-ul care începea și părea că o să crească și se pare că a avut dreptate că a crescut. Și voia să fie pe acolo, căuta indies, whatever. Și am stat de vorbă așa, face-to-face, și despre biz, dar și pe lângă, știi? Era un tip foarte mișto. Nu, și așa am ajuns la colectiv, știi? Și faza mișto era că a avut un talk în care zicea cât de importantă e to make a good first impression. Și întotdeauna de exemplu pe noi, știi? Ah, ce tare. Cum am venit noi atunci, că i-am povestit, a fost, cum zic, am mers noaptea Da. și am plecat seara, că am aflat pe la prânz, că a doua zi o să fie acolo, am mers toată noaptea, știi? Și dimineața am văzut cu ăsta, Salut. eram cu Red Bull și cafea Da. și da, ne dădea de exemplu, știi? Super, deci asta a fost probabil... Și am ajuns la colectiv. Mai avea mai multe de povesti, probabil că... Deci că a fost un pic, Cam asta probabil, in a nutshell, Da. practic și așa ați primit sponsorizare pentru primul joc, Black the Fall, Finanțare, da. finanțarea, Da. unde a lucrat și Marius. Atunci, pe vremea aia, Marius lucra la Black the Fall. Marius a lucrat cu mine din când, mă? 2007 ceva. Nu, Andreea nu, pe Andreea o știu de la facultate. Dar cu Marius am lucrat prima companie cu care făceam Ah, ok. concurența MC-ului. Am înțeles. Deci cu Marius mă știu de mult. So, way back. Da. Știu atunci când veneam eu la voi la studio, era și Marius și erați în jur de 6 sau 7 erați în studio, cam așa? La noi cumva a variat treaba, na, în funcție de Workload, I guess. posibilități. Imaginez că a fost greu pentru un studio indie. No, asta a fost Black the Fall. Finanțat Square Enix, început și revizuit la Execution Labs în Montreal. Mă rog, până la urmă l-am revizuit și când am ajuns acasă, pentru că ne-am dat seama că putem să facem oricâte revizii vrem. Da. Ok. Și am învățat foarte multe. Zi-ne repede și despre Boss Guard. Că ce diferență a fost ca abordare față de primul proiect? Boss Guard are o poveste mișto. Ia. Cum a început. Vreau să aud. El a început total diferit și Mariu știe toate etapele pe care am trecut. După Black, cred că eram în portarea lui Black pe Xbox sau ceva, nu mai țin, Switch. Sau la Switch, da. Și aveam niște timp. Știi? Și, mă rog, eu din 2014 am tot fost pe la conferințe pe afară, am fost pe circuit, da? Se numește GDC San Francisco, E3 în LA, Gamescom, toate astea de pe la noi, știi, chiar și TGS în Tokyo, da.
Pe Da. circuit, da? Da, da. Și peste tot în ultimii 2 ani, înainte de Bosgard, era VR-ul, frate. Ah, ok. VR, nebuniseră toți. Samsung scosese ăstea, Oculus venise cu prima versiune, HTC-ul a scos și el pentru Steam și părea așa că o să Asta e viitorul. Și culmea e că unul din prietenii pe care îi aveam de pe circuit, care lucrase înainte pe la Nintendo sau ceva, lucra la Oculus Ok. și mi-a dat un Oculus Ți-a dat Dev mamă, ce tare. la Tokyo. Și ați putut să faceți development direct pe... Da, Echipament. și bă, că l-am și primit, azi, băi, trebuie să începem, hai să vedem ceva. Da. Și mă rog, ideea a fost că n-am avut idei. Și ne tot gândeam noi să facem o șmecherie pe Gear VR, care e piața cea mai mare. Mhm. Și pentru că era mobile și voiam să joace mai mulți oameni, să fim prieteni la masă, hai să vedem câți putem integra și ne-am gândit noi la 3. Și ideea era așa, unul e în VR și 2 sunt pe telefon și îl ajută pe ăsta din VR. Nu mai știu ce ne jucam atunci, era ăla cu bomba. Da, Mai ții minte? A plecat cu un prototip, un maze. Dar ne jucam noi un joc, ăla cu bomba. Deci unul se uita la bombă în VR, Da. îl ții minte și... Trebuia să dezamorsezi. Ala, și îți ala. spunea culorile. Și, deci e foarte mișto jocul. Deci unul avea VR-ul, se uita la bombă, putea să rotească și avea niște combinații de fire pe bombă. Ah, ok, știi? dăm și instrucțiunile, presupun. Ei, și restul avea instrucțiunile. Ah, ok, da. Bă, foarte Da. engaging așa. Și toată lumea căuta acolo ce configurație e, bă, pagina nu știu câte fire sunt, ce culori, știi? Da, ok. Și trebuia să ajungi cât mai repede ca să nu explodeze aia și trebuia să-i zici ăla ce să taie. Da. Bă, Foarte super, șmecher. sună bine ideea, da. Da. Și ne-am gândit să facem și noi ceva tot așa, cu mai mulți oameni, să încerce să... Și prima iterație era, ești în apă, ești un scafandru și e plin de rechini. Și trebuie să ajungi în ambele să colectezi whatever. Și aia așa, pe casca ta e un radar, deci unul dintre player avea un radar care putea să detecteze rechinul, mult înainte să-l vezi. Și altul avea, era mai mișto pe tabletă, dădea niște pinguri pe hartă și putea să facă reveal că tu nu știi încotro trebuie Păi să mergi. trei în apă în neam, Da. nu știu. Și nu vedeai, era făcut foarte aproape, știi? Și ăsta trebuia să descopere parcursul, știi? Unul te apăra local și unul trebuia să-și facă traseul. Da. Mișto. Băi, da! Și Și ce s-a întâmplat? am iterat, Prototip ați făcut? da, Mi s-a făcut rău? nu era mișto, era mișto. Bă, ni s-a făcut. Ce am aflat foarte repede că e greu de tot, frate, fizic e greu să duci VR. Da? Deplasarea era horror. Dar cumva în apă, pentru că viteza nu era foarte mare, părea ok. Dar plus mai erau probleme de astea ergonomice, îți transpira fața, Da. îți se încălzea telefonul, îți murea bateria. Da. Horror. Mă rog, i-am dat înainte, asta a fost prima iterație. Am făcut niște playtest, am chemat niște prieteni, mi s-a părut mișto ideea. Hai să vedem. Noi nu eram neapărat mulțumiți. Hai să vedem ce mai putem face. Când a apărut porcul ăla cu mitraliere în țâțe? Mai ții minte? Înainte de drone sau după? După drone. După drone? Ok, deci atunci iterația a doua a fost așa. Ok, ești tot în apă, dar nu mai ești scafandru sau nu mai sunt rechini sau whatever. Ești o năvuță care trebuie să parcurgă un maze să ajungă în centru. Și ceilalți playeri, nu mai știu câți eram, 4 sau 5, erau tot năvuțe Ok. pe mobile și trebuia să te vâneze. Stai că parcă văd rețeta de Bosgard acum. Cum se naște Bosgard. Și, mă rog, tu erai singurul care îi vedea pe ceilalți 3D. Restul vedeau top-down, nu știu ce. Și asta a fost prima iterație. Și tu te puteai ascunde. Deci te ascundeai în plante, aveai niște chestii unde dacă te băgai, ăștia nu mai vedeau nimic cu aia. Asta a fost prima iterație. După aia am zis, ok, hai să le ziceam noi drone. Hai să le dăm abilități. Îți alegeai drona de la început,
Și erau, unele săreau peste zidul maze-ului, unele aveau homing missiles. Și am iterat ca la balamuc. Era destul de mișto. Adică ne distram, dar aceeași problemă. Cine avea VR-ul pe cap, când dură transpirație rău, mai ales că început să eram obișnuit să eram, știi? Și dădeam viteză. Și cu cât îi dai mai multă viteză, cu atât ți mai e rău. Știi? Și mă rog, adică noi cât de cât eram ok, dar ne invitam prieteni să joace și nu puteau să duc. Ca să le dai pastile de alea de rău de mașină. Da. Și după aia am zis, bă, hai să mai încercăm o variantă. Unul dintre noi, pentru că deja se conturase ideea că unul e special pentru că e VR. Bossul. Bossul, da, exact. Unul dintre noi trebuie să apere dracu ceva și ăla e cu VR-ul și restul îl atacă, știi? Am iterat și aici și whatever. Tot combinații, iterații, prototipuri. E și la un moment dat, dar mai știu care a fost faza. Am zis am desenat eu mizeria, am făcut un doodle și era acest boss, că până la urmă ne-am zis, ok, unul e boss, da? Și am făcut un porc. Dar nu mai știu de ce. Și avea 3 rânduri de sâni așa. Da, acum au purcei, au 9, cred că au de obicei sau... Da, era mai mult la mișto, știi? Dar înainte era un soi de turetă. Și pentru că n-am stat să mai fac animația, nu știu ce, am pus porcul peste turetă, băi, și s-au nimerit. Deci fix așa i-au ieșit, știi? Și am râs de ne-am crăcănat. Și mă rog, am mers pe ideea asta. Cred că atunci venise și Ștefan, nu? Cam pe în zona aia. Da. Când începusem să iterăm, da? Începusem să iterăm, să migrăm spre Bogdan. Da. Ei, și toată distracția, toată euforia asta, la un moment dat s-a cam în sfârșit, pentru că ne-am dat seama că VR nu e ce trebuie. Nici ca... Deci ergonomia ne-a lovit, pentru că ne-am dat seama că nu poți să joci. Deci playtime-ul e sub jumătate de oră. Nu duci. Și când vine vorba de jocuri, nu vrei asta. Exact. Și nu-ți duce nici telefonul. Da. Plus că... Da, înțeleg. I-a zis, bă, hai să facem altceva. Și nu știam ce să faci. Și aveam o groază de prototipuri, majoritatea pe VR. Aveam ideea asta 1v5, 1v whatever. Asimetric, da. Asimetric, da, deja a apărut și făceam un soi de ședință așa de, mă rog, brainstorming, da, să zici, și seansă. Și ideea era foarte simplă. Aruncam cu idei, făceam cât? 2 echipe? Cam așa. 2 echipe. Aruncam cu idei, le puneam pe o foaie, ne uitam la ele, ne inspiram unii de la alții. Deci 2 echipe separate care aveau cu idei diferite. Le puneam împreună. Asta era prima etapă. După aia mai aruncam o dată cu idei, după care începeam să votăm și începeam să restrângem. Știi, până când ajungeam la 5. Din alea 5, dacă rămâneam cu 3 era bine. Și de obicei mergea asta. Adică era destul de fun. Și nu mergea, nu erau atât de multe idei și te puteai duce în atât de multe locuri încât și cumva ne învârteam în cerc și nu mai știu cine a zis la un moment dat. Cum a spus degetul pe Asta văd, că cineva a zis de pe cover. Să facem un joc cu un boss ca o felie de pâine sau boss să fie o felie de pâine, știi? Și a fost pur și simplu, era atât de multă, nu știu dacă frustrare, nu mai avem idei. Și a zis, gata, facem asta. Când s-a zis asta, toată lumea era, asta face. Deci pur și simplu ne-a salvat ideea asta, că nu ne blocasem, știi? Gata, boss o felie de pâine, am început să râdem, am început repede să iterăm. Da. Sună silly așa. Asta e povestea și cu Super Mario, știi? Când trebuia să piciuiască, trebuie să fie un instalator care scuipă foc și sare peste... Pe vremea era hype mare cu I Am Bread, parcă nu se lăsase. Și am aruncat-o fix la mișto a fost ideea asta. Da. Mă rog, cumva... Noi toți, cumva. Da, mai știu că... S-a ajuns aici. Dar a fost o bășcălie așa și am zis, gata, facem. Și a curs foarte ușor de acolo. Hai să următorul boss era un zar, următorul boss era un pompă de WC. Da. Adică a fost foarte natural. Doar ați mai adăugat practic content pe mecanicile deja stabilite. Da, oricum aveam ideea asta să ai mai mulți vikingi care au mecanici diferite, știi? Deja aveam cod, aveam ideile, mecanicile erau deja acolo. Și ne-am dus în zona asta, vikingi versus bread. Și asta e boss gata. Da.
jocurile asimetrice sunt greu de făcut. Dar ce e interesant e că am făcut un mod de survival pentru Bosgard, nu știu dacă îl joacă multă lume, care de fapt a fost precursorul jocului pe care îl facem acum. Ah, da. Și aveai un buton acolo, scria survival pe el. Și când intrai acolo, nu erai neapărat într-un mod survival, cât erai... Third person și explorai un fel de action game, așa? Mă rog, era destul de interesant. Aveai tot felul de trap-uri pe care le puneai. Trebuia să prinzi un boss. Și a zis, bă, hai să facem un nivel în care băgăm un boss și reveal-ul, îl iei doar dacă îl bați. Știi? Ah, Deci trebuia să-l bați în nivelul ăsta ca să poți să-l deblochezi. da, ok. Și era super funny. Puteai să spui tot felul de catapulte, tunuri, ziduri și veneau sute de monștri pe tine, știi? Și ziceam noi survival. Aveai niște chestii de căldură, era frig. Trebuia să îți scădea bara de căldură și trebuia să te încazi la tot felul de Da, chestii. asta e elementul de survival. Și așa, ușor, știi, am făcut un mini survival acolo, pe care l-am continuat acum. Dar, mă rog, în altă direcție. Și acum discuția ne duce fix la jocul la care lucrează în prezent, și anume Asca. Asca, da. Remember. Remember the rage of the sea. Remember the light in the darkness. And when the dead winter comes, remember those who never sleep. Care înseamnă cenușă. Ok. Ashman. Are un pic așa de Senua Sacrifice vibes. Da, mă rog, dacă te uiți la trailer, e o poveste mișto cu numele. Am făcut tot așa un brainstorming ce nume să-i dăm și a ieșit Asca, care înseamnă cenușă. Și, mă rog, tot mai săpând noi după date istorice, se pare că germanii le ziceau vikingilor Ashman. Că părjoleau tot? Da, și era ideea asta, știi, să ne zicem jocului Ashman. Ah, ok. Am râs. Dar nu sună rău nici Ashman. Probabil nu ar fi făcut toată lumea legătura cu acest aspect. Ce-am mai râs prima la asta dată cu Ashman. Da, mă rog, jocul s-a numit în mai multe feluri, dar am ajuns la Asca pentru că ea e personajul principal. Și, pe scurt, e un survival try builder într-o lume nordică, și accentul cade pe tribu, să-ți faci satul, să-ți crești tribu, să ai grijă de oameni. Și e super addictiv, am jucat săptămâna asta, bine am și muncit. Am jucat. Noi ce facem? Practic, înainte de fiecare lansare avem un closed alpha, ultimul closed alpha care vine weekendul viitor. Și înainte, după ce băgăm tonă de mecanici, trebuie să ne jucăm noi jocul, știi? Da, păi să vedeți dacă merg sau nu. Da, exact. Fun. Băi, și e fun, deci e fun, m-am jucat, nici nu vreau să plec aseară de la studio. Eu mai urmăresc ce mai postați și m-am văzut niște mici chestii. Da. Poți să faci foc, stai la foc, ca niște lemne, adică ai toate elementele astea de Acum poți să faci metal, să faci multiplayer. bărci. Practic o să meargă multiplayer, nu? Să joci co-op. Co-op 4 player, da. Da, asta e bine. Mie îmi plac jocurile co-op. Poți să joci cu Marius. Băi, și mie îmi plac co-op. Deci, dacă e o chestie care a ieșit din pandemie, e că lumea cumva a făcut un shift către co-op. Da. Știi, înainte toată lumea versus. Versus e și foarte toxic de la un punct încolo. Da. Așa, co-op, Da, stai facem acasă împreună. Hai să construim un sat. Da, exact. Adică, și plus că mai vin și fete n-ai să joace și jocuri. Da, nu poți să le cățăpești pe toate. Te-am bătut! Exact. Se plece de acolo Adică pe ai chestia asta de făcut împreună, care e mișto. De-aia la noi o să fie numai co-op. Da. Nu să fie versus. O să iasă Asca
anul ăsta, în vară, Early access. Early Access. Teoretic. Practic, știți voi. Ca Blizzard. Practic ca Blizzard, da. Când e gata. Băi, vă doresc mult succes și cu acest joc și aștept mă joc chiar și un Early Access. O să rupem. Adică să chema și pe el asta ca să zică... Da, vreau și eu acolo să vin. Vreau să mă joc. Și eu ați ales ce ne jucăm? Mă gândeam la Ultimate Chicken Horse. Mai ales că sunteți amândoi gameri profesioniști și dacă vă bat o să mă simt spre bine. Da. Băi, apropo, Ultimate Chicken Horse e făcut de niște băieți cu care am fost la acceleratorul ăla grafic. Morel. Fix atunci l-au făcut. Ce interesant. Și ne jucăm ceva? Ne jucăm Ultimate Chicken Horse să vedem care este cel mai tare viking. Ai, da, hai. Care e cel mai tare Ashman? Ia să vedem. Drăguță povestea că ne-ai spus că ai fost colegi cu ei. Coleg cu ei. Eu sunt, ce fac? Play local. Coleg cu ei la startup-uri? Da, da, am lucrat împreună. Și ce facem? Așa, tu ești cursor așa și îți alegi un caracter, toate la fel. Deci practic e un platformer runner. Da, mă, îl știu că l-am jucat. Bun. Ia. Eu sunt găina. Șarpili! Green Third. Stai mă că nu m-am hotărât. Bine mă, hai că-l iau pe raton. Hai, da mă. Păi tu ceva. Păi și ce trebuie să facem? Să ne alegem nivelul, nu? Da, practic trebuie să ne cocoțăm pe aici să căutăm un nivel. Eu recomand să facem unul mai interesant, chiar. Mai ales că suntem profesioniști. Old Mansion ești. Că ți-i apăsă. Poți să fac wall jumping? Da, și poți să faci și wall slide, vezi că rămâi pe el și poți să sari de pe unul pe altul. Și contează cât apeși pe, cred că e dat back. Ce-am dat? Cred că ai apăsat B și Fuck me, trebuie să mă duc chiar acolo? trebuie doar să stai acolo unde dansăm noi, vezi? Mă duc acasă. Hop, hop. Este cumva un pic de input lag, simțiți? Da. Discret. Îți dă bani dacă iei. Da. Bă. Bă. Deci nu. Mă suge! Practic trebuie să stai în tun și să speri că nu intri în... Ok. Și ce fac banii ăia? Bomba pantă. Dacă îl iei pe drumul tău către goal, ți se pune ca bonus la sfârșit. Uite, să scăpăm de asta, mă. Așa. Vezi cum bat. Aoleu. Încă te mai mișcai că se dă la capăt. Aoleu. Ai crouch? Da, Care-i crouch? în jos. Și bagă capul la cutie. Nu mă așteptam, credeam că nu pot să termin niciodată, dar am intrat. Uite bombele. Ia să mă prinde. Graba strică treaba. Iată. Așa e, da? Hai, Maris. Nu! Oprește-te pe una din ele! Ce s-a dus. Nu se mai oprea. Hai. Ultimate the horse.
Dacă acum dacă pici pe bariera, cred că ți-o deschide instant sau durează un pic. Să vedem. Ce țeapă! Cred că trebuie să sari pe... Așa. Vin și eu! Ca plofti? Dacă nu te lași jos, te omoară aia, nu? Se lasă automat. Mamă, cum a gândit-o Cristi cu asta. Cine a pus ușa aia acolo? God damn it! Stai că o să vezi cine. Squirrel. Ai dat puncte? A, nu, că n-ai terminat. Și e rar să fie. Nu că de unde te atrage chestia aia. Nu! Zboară săgețile, bă! Ia! După aia Black Hole. E brutal. E frică. Nu! Nu! Alea se duc așa. Da. Mamă, cine a pus urmă aia din parte? Fuck, man, dar acolo aterizezi după ce faci jump-ul ăsta. Ți-a plăcut asta? La început am gândit-o. Ți-a luat ceva să ia? Eu mă știu. Bă! Dar e risky să frânezi acolo, că te prind săgețile. Vrei să treci cât mai repede. Acum era perfect că țineam eu săgețile. Am blocat vreo 5. Wow! Dar trebuie să stea cineva pe buton. Deci, practic, un player l-activează. Așa trebuie să-l plănuiești. Ah. Dacă trebuie să pe buton, futucam să fac jump-ul. Tot aia! Tu ai pus-o pe aia. You can't do it! You can't do it! Uite aici ce nebunie. Ok. Ale trec în două direcții. E o șansă, nu? E o șansă. Ah. Mamă, gheața aia, bă. Mi-au dat o oră, bă, ești nebun. Așteptam să le iei tu după tine, știi, ca să plec. O strategie bună. Mam, nice. Bravo, Cristi. Ultima. E cu fata asta lungă. Exact. Da, păi cam asta a fost episodul Plus Rap de astăzi. Mersi că ați venit, primiți amândoi Plus Rap. Să pună... Stai prins, știi ce? Să pun aici Plus La Rap, montaj. Da, la montaj. Da. Ceva deosebit. Păi și... Mersi de invitație. Mă bucur că ai venit. Și că ne-ai povestit. Și eu mă bucur că l-am revăzut o Asta a fost premeditată de regina surprizelor, Georgiana. Bârfim.
Bârfie. Mulțumim, Cristi! Pa!